E greu să observi cam ce preferințe au bulgarii, pentru că trebuie să stai la fiecare raion să vezi cam ce se cumpără. Filmez acest clip în interiorul magazinului și trec printre rafturi. Mai mulți oameni se opresc și se uită la mine. N-am înțeles de ce, până nu unul dintre ei a început să vorbească în română. Ia uite ce ofertă bună au. 4,50 lei o franzelă, cam mult. Scumpă, după părerea mea. Asta înseamnă undeva la 4 lei și 70 de bani. Un preț foarte bun. Pepsi la 2 litri, doar 4 lei și 70 de bani. Produsul care m-a pus în dificultate în Bulgaria, produsul ăla pus la casă strategic, ei bine, îl au și aici. Costă 19,99 lei. La fel, preț psihologic, nu e 20 de lei, e doar 19,99. Salutare, dragilor! Presupun că ați observat cu toții că prețurile din magazinele noastre alimentare și nu numai au luat-o razna, cresc de la zi la zi și de multe ori calitatea lasă de dorit. Eu călătoresc foarte mult și am observat că prețurile în alte țări pentru produsele similare sunt mai mari la noi și nu înțeleg de ce, pentru că noi nu avem salariile celor din Europa civilizată. Sunt genul de persoană care folosește cam aceleași produse, de exemplu de igienă, sau cumpăr aceleași produse alimentare. Și am realizat că cu 100 de lei sau cu 200 de lei după caz, cumpăr tot mai puține produse. Asta înseamnă că se scumpesc și se scumpesc foarte mult. Câțiva prieteni de-ai mei fac cumpărături în Bulgaria. Mi-au zis, băi, acolo încă sunt produse ieftine. Știu din propria experiență că țigările în Bulgaria, de exemplu, sunt cu 7-8 lei mai puțin per pachet. Iar dacă îți iei 3-4 cartușe, faci o economie destul de mare. M-am trezit dis de dimineață și dau o fugă până în Ruse, pentru că este cel mai aproape oraș de București. M-am uitat pe internet, sunt câteva supermarketuri care se găsesc și la noi în țară. Kaufland, Metro, Lidl, însă din păcate la Metro nu pot intra că nu am firmă și bulgarii încă au Bila. În România Bila s-a desființat. Mi se pare că a fost cumpărată de Carrefour sau de Lidl, ceva de genul. Am să merg la Kaufland și mi-am făcut o listă cu 20 de produse uzuale. Vreau să văd dacă într-adevăr sunt mai ieftine în Bulgaria. Apoi am să revin în România și voi cumpăra fix aceleași produse. Iar la final vedem dacă bulgarii au produse mai ieftine sau nu. Puteți trece în Bulgaria fără probleme doar cu buletinul, iar dacă alegeți să ieșiți pe la ruse, veți plăti o taxă de pod de 3 euro, respectiv 15 lei la dus, iar bulgarii cer doar 2 euro, adică 10 lei. Iar pentru că Rusia se află chiar lângă graniță, nu va trebui să plătiți vinietă pentru Bulgaria, însă aveți grijă să nu o luați pe centura orașului, pentru că este drum național în Bulgaria, iar acolo trebuie neapărat să aveți vinietă. Cum treceți granița, ieșiți din vamă, intrați în Rusia și aveți două Kauflanduri la alegere și sunt destul de bine aprovizionate. Ba mai mult, în parcare, numai mașini de România. Intrat în Kaufland, la o primă vedere, este identic cu Kauflandul din România. Doar anumite produse sunt diferite pentru că, da, au și ei produsele lor locale expuse pentru vânzare. Am ajuns la raionul de fructe și legume. O să aleg banane, pentru că da, cred că toată lumea mănâncă banane. Un kilogram de banane costă 3,49 leva, asta în lei înseamnă 8,8 lei. Eu sunt fan al sucului natural de portocale de la Olympia. Aici observ că are un preț de 6,49 leva, asta înseamnă 16,5 lei. De la sectorul de legume am să aleg roșii. Acestea au un preț de 3,99 leva, în lei înseamnă 10 lei.
Uleiul indispensabil în bucătăria românească. O sticlă costă 2,99 leva, adică 7,58 de lei. Și să știți că nu aleg cele mai scumpe produse, produsele premium. Observ cam ce cumpără bulgarul de rând. La fel ca uleiul și zahărul este indispensabil din bucătărie. La prăjituri, la ceai, la cafea, românul pune zahăr. Acesta are un preț de 1,69 leva, iar dacă ai card Kaufland, îl poți lua chiar la 1,55. Dar eu o să-l iau la 1,69. Asta înseamnă 4 lei și 30 de bani, un kilogram. Eu cred că e un preț bun, nu? 4 lei. Filmez acest clip în interiorul magazinului și trec printre rafturi. Mai mulți oameni se opresc și se uită la mine. N-am înțeles de ce, până nu unul dintre ei a început să vorbească în română. Ia uite ce ofertă bună au. Deci în acest magazin sunt mulți români. Chiar mă miram de ce se uită așa ciudat la mine. Mi-a atras atenția acest zahăr pentru că ambalajul mi s-a părut cunoscut. Ei bine, este mărgăritarul nostru. Uitați ambalajul zahărului mărgăritar și ambalajul zahărului Zahira. Este identic, prețul 2,29, asta înseamnă un 5,80 lei. Am ajuns la raionul de cafea, însă aici am o problemă, pentru că sunt multe produse, multe tipuri de cafea, la plic, nemăcinată, adică boabe, măcinată, capsule, 3-in-1 și fiecare bea diferit. Așa că am să aleg totuși un 3-in-1, pentru că majoritatea prietenilor mei preferă să facă un 3-in-1 pe repede înainte și au plecat la muncă. Am să iau câte un pliculeț din fiecare brand, tocmai ca să vedem diferența de preț. Jacobs 3-in-1 costă 0,35 de leva, iar Nescafe 3-in-1 costă 0,49 de leva. Iau câte un pliculeț din fiecare. Asta înseamnă în lei 0,9 lei și respectiv 1 leu și 20 de bani. Am ajuns la raionul de panificație. O să iau o baghetă, costă 1,69 de leva, adică undeva la 4 lei și 30 de bani. Și franzelă simplă la 500 de grame, 1,79 leva, asta înseamnă cam 4,50 lei. Arată un pic cam ciudat franzela, dar este proaspătă și fierbinte. 4,50 lei o franzelă, cam mult, scumpă, după părerea mea. 6,99 leva kilogramul de pui. Am ales un pui marca Kaufland, care este cumpărat de bulgari. Văzusem mai devreme doi clienți care au cumpărat fix același tip de pui. E greu să observi cam ce preferințe au bulgarii, pentru că trebuie să stai la fiecare raion să vezi cam ce se cumpără. Lapte proaspăt la 1,5% grăsime, produs local 2,99 leva, adică 7,5 lei un kilogram de lapte. Am ajuns la raionul de carne, observ ceafă de porc 7,99 leva și pulpă de porc la 7,49 leva. Am comandat un kilogram de carne de porc, mai precis ceafă, 8,46 leva, adică 1 kg și 60 de grame. Dar kilogramul de ceafă este 7,99, asta înseamnă 20 de lei și 30 de bani kilogramul. Am ajuns și în zona cu băuturi carbogazoase, Pepsi și Coca-Cola la 2 litri. De exemplu, Pepsi costă 1,85 leva. O să iau și o sticlă.
Asta înseamnă undeva la 4 lei și 70 de bani. Un preț foarte bun. Pepsi la 2 litri, doar 4 lei și 70 de bani. La raionul de ouă este ceva mai complicat, pentru că unele ouă provin de la găini crescute în aer liber, altele în baterii, în hale, și prețul variază în funcție de acest aspect. 10 ouă 6, leva punct 2, unele 3,65, 4,99, însă cel mai bun raport calitate-preț este 3,29 leva, 10 bucăți, tot așa, găini crescute în aer liber. Asta înseamnă 8 lei și 40 de bani pentru 10 bucăți. De pe lista cu produse indispensabile nu poate să lipsească hârtia igienică. 3 straturi, 8 bucăți, 3,99 leva. Asta înseamnă 10 lei. Am să aleg și o pastă de dinți, una simplă, normală. Colgate Whitening, adică pentru albirea dinților pe cât posibil. 2,69 leva, asta înseamnă undeva la 6 lei și 80 de bani. Am numărat, am deja 16 produse în coș. Mai am nevoie de încă 4 pentru a completa lista de 20 de produse care nu ar trebui să lipsească din casa unui român. Eu folosesc foarte, foarte mult șampon pentru că da, am părul mare și mă spăl destul de des. Așa că am trecut pe lista celor 20 de produse și șampon. Am să aleg unul popular pe care și eu îl folosesc, Head & Shoulders. Am să aleg o sticlă mare la 800 de mililitri, costă 15,99 leva, adică 40,7 lei. 800 de mililitri, Head & Shoulders Classic 2-in-1. Am să aleg un alt produs pe care eu îl folosesc, antiperspirant de la Nivea, Black & White. 10,89 leva în lei, 28 de lei. La sub braț mă dau cu așa ceva și credeți-mă, este bun. Nu pătează tricourile absolut deloc. Am să aleg și un gel de duș de la Dove. Toate au același preț, 8,99 leva, în lei înseamnă 23 de lei. Toată lumea își spală rufele și nu în public, sper eu. Așa că am să aleg și un detergent Ariel lichid, pentru că am observat că tot mai multă lume preferă detergentul lichid în detrimentul celui clasic detergent praf. Costă 11,99 leva, adică 30 de lei. Cam astea sunt cele 20 de produse uzuale, însă am să mai pun unul pe listă, un produs cu adevărat indispensabil. O sticlă de apă plată. Hai să vedem cât costă. Cea mai populară apă din Bulgaria de vin. La un litru și jumătate costă o leva 0,5. În lei vine undeva la 2,67. Cam asta a fost lista mea de produse. Merg acum spre România să facem comparația exactă. Încerc să găsesc pe cât posibil aceleași produse sau, dacă nu, similare. Ați văzut că la casa de marcat sunt puse strategic anumite produse? Sunt puse acolo ca să vă determine să le cumpărați. Ei bine, mi-am furat-o și eu, pentru că am observat un produs pentru îndepărtat și scos pete de pe tricou, pentru că nu știu ce fac, eu tot timpul împătez tricourile. Ei bine, am cumpărat acest produs de la Dr. Beckman. Spune că scoate și îndepărtează petele de deodorant și de transpirație. Acest produs costă 6 leva, adică undeva la 15 lei. Practic, am plecat cu 22 de produse. Am revenit în România și voi intra acum în Kaufland-ul din zona Dristor. Este un Kaufland chiar aproape de casa mea.
Am intrat în Kaufland și am să încerc să iau pe cât posibil aceleași produse sau unele similare. Și la fel și cu cantitatea, tot în jur de un kilogram, de exemplu bananele, roșiile, puiul. S-ar putea să am o problemă la pui pentru că el de obicei depășește un kilogram, dar pe cât posibil încerc să am aceleași produse, aceeași cantitate și să sperăm că sunt ceva mai ieftine, nu? Primul produs din Kaufland România, banane, 6 lei și 99 de bani. 1 kg și 20 de grame, 7,13 lei. Am ajuns la legume, am să iau 1 kg de roșii, 8 lei și 99 de bani. Urăsc prețurile astea psihologice, fără un ban să nu fie sumă rotundă. Am ajuns la legume, am să iau 1 kg de roșii, 8 lei și 99 de bani. Urăsc prețurile astea psihologice, fără un ban să nu fie sumă rotundă. 1 kg și 8 grame, 8 lei și 7 bani. Uleiul are, din ce observ, preț în jur de 7 lei, 7 lei 50, 7 lei 20. Am să iau marca lor proprie, Kaufland, 7,49. În Bulgaria, la raftul cu făină, nu am găsit tip 3D0. Ori nu au acest tip 3D0 sau nu am citit eu bine pe pachet. Am ales tip 500. La fel și aici încerc să găsesc ceva asemănător. Noi avem 550, făină albă, tip 550. Iar prețul 4 lei și 49 de bani. Zahăr, avem zahăr mărgăritar 5,29, zahăr mustaș și un preț bun, adică cel mai ieftin, 4,79, zahărul diamant. Am să iau 1 kg. Hârtie igienică, 8 suluri, 3 straturi. Am găsit fix același produs de la K Classic. Costă 11 lei și 99 de bani. Deodorant Nivea Black and White, 16 lei și 49 de bani. Toate sunt la același preț din gama Nivea. Șampon Head and Shoulders la 800 de mililitri costă 52 de lei și 99 de bani, deci 53 aproape. L-am luat din Bulgaria pe acesta, dar ca să nu am totuși două la fel, oricum este același preț, o să iau gama cealaltă, Menthol Fresh. Oricum, e același preț, dar să nu am două la fel. Eu nu arunc produsele ca alți influencer, gen Sânziana Negru, știi scandalul cu reclama la Lidl, a cumpărat produse de la Lidl, apoi în secunda 2 după ce a terminat filmarea, le-a aruncat la coșul de gunoi. Intacte, nefolosite, sigilate, în loc să le dea unui sărman, unui om al străzii, mai mult ca sigur se bucura de acele produse pentru că era o pungă plină, mâncare și tot felul de alte produse. A luat punga și a aruncat-o la coșul de gunoi, fără nicio remușcare. Ăștia sunt influencerii din ziua de astăzi, cei ahtiați după bani, după produse, după atenție. Cei care fac reclamă la absolut orice și nici măcar nu folosesc acele produse. Eu n-am primit niciodată vreun produs Mocha de la vreo companie, pentru că cine știe, poate eu nu am destulă influență reală. Sunt în fața raionului cu pastă de dinți. Ei bine, nu găsesc Colgate-ul acela whitening. Nu l-au pe stoc sau nu există în România. Am să iau ceva asemănător și, bineînțeles, cel mai ieftin produs. Max White, 10 lei și 79 de bani. Sunt și la 19 lei și la 16 lei. Depinde de bugetul dumneavoastră. Sincer să fiu, mă așteptam să nu găsesc fix aceleași produse, dar iau produse asemănătoare și, dacă nu găsesc nici măcar produse asemănătoare, iau cel mai ieftin produs din gama
de exemplu, pastă de dinți, da? Dar, în schimb, la gelul de dus, să vedem, am noroc? Ei bine, nu. Fix 3 în 1, nu-l au. Dar prețul este identic, am să aleg altceva. Active Fresh, 28,39 lei. Detergent lichid. Am noroc că există fix același produs. Ariel Turbo Clean, 37 de lei și 89 de bani. De la panificație o să cumpăr o franzelă simplă, 1 leu și 15 bani și o baghetă. Iar bagheta costă 1,99 de lei. La o primă vedere pot spune cu siguranță că produsele de panificație în Bulgaria erau mult mai scumpe. Aproape prețuri duble. Ceafă de porc fără os, 23 de lei și 99 de bani kilogramul, chiar este la ofertă. De la 29,99. Din păcate, doamna de la carne nu a reușit să-mi taie fix un kilogram și 880 de grame, 19,44 lei de bani. Am să aleg un pui la 1,7 kg pentru că atât a avut și cel din Bulgaria, 1,9, 1,8, perfect, 100 de grame, nu cred că e mare diferență. 16 lei și 59 de bani kilogramul și mai există un alt produs la 15,49 de lei. Însă, din păcate, toți care erau acolo depășeau 2 kg. Deci există și pui mai ieftin, cu aproape 1 leu pe kilogram, dar n-am ce face cu un pui la 2 kg dacă în Bulgaria am găsit cu 1,7 kg. Suc natural de la Olimpia de portocale. 1 kg costă 18 lei și 40. Perfect. Iau o sticlă. 10 ouă costă de la 13,29, 13,49 până pe la vreo 14-15 lei. Am să aleg 10 ouă de la provincia Gălbenușca de țară, de la găini hrănite cu porumb, găini vegetariene. Asta în caz că mănâncă și carne. Găinile, să aveți grijă, luați doar de la găini vegane ouăle. Glumesc. Sunt găini care mănâncă viermișori, râme, deci le putem spune găini carnivore. Lapte pe cât posibil proaspăt și cu 1,5% grăsime. Avem la Dorna 5,89, Olympus 8,69, scump. Covalact 6,59, ce mai avem la Dorna? 6,55 fără lactoză, Sim 5,99, Prodlacta 7,99. Haideți totuși Covalact, că nu este scump, 6,59 un litru. Produsul care m-a pus în dificultate în Bulgaria, produsul l-a pus la casă strategic, ei bine, îl au și aici. Costă 19,99 lei. La fel, psihologic, nu e 20 de lei, e doar 19,99. Pepsi la 2 litri, promoție, doar 9,79 de lei. Sticla. Sticla identică la 2 litri. Pentru că în Bulgaria am ales cea mai populară apă plată de la ei, am să aleg în România Aqua Carpatica. Ultimele produse de pe lista mea, cafea 3 în 1. Nescafe 0,79, preț la promoție, iar Jacobs 3 în 1, 0,99 de lei. Lista este completă, merg acum către casa de marcat. Chiar sunt curios, sunt mai ieftine produsele în România sau nu? Hai să aflăm. Cele două bonuri. Observ o diferență destul de mare la anumite produse, însă surpriză. Sunt câteva cu același preț, ba mai mult, unele în România sunt mai ieftine. Dar la țigări este diferență mare. Nu am luat țigări pentru că eu nu fumez și nici nu încurajez fumatul. Dar am observat diferență de 7-8 lei la pachet. În Bulgaria sunt mult, mult mai ieftine. Ba mai mult, am văzut români luând
cartușe întregi de țigări. Pentru că merită să faci un efort. Vii în Bulgaria, ai luat câteva cartușe și imaginați-vă, 7-8 lei mai ieftin un pachet de țigări. Într-un cartuș sunt 10. Din start 70-80 de lei, mai puțin. În România, produsele au costat 304 lei. În Bulgaria, 114 leva. Asta înseamnă undeva la 291-292 de lei. La un calcul simplu, trag concluzia că în Bulgaria cele 20 de produse sunt mai ieftine cu undeva la 12-13 lei mai puțin. Dar este diferență mare la anumite produse. De exemplu, la șampon, eu am dat 52 de lei în România, aproape 53 chiar, însă în Bulgaria 40 de lei. Deci diferență de 12-13 lei la șampon. Am mai observat diferență la ouă, 13 lei în România versus 8 lei în Bulgaria. La gel de duș, nu mai spun, în România 28 de lei, în Bulgaria 22. Arielu, detergentul, 37,8 în România, 30 de lei în Bulgaria. Acestea sunt diferențele mari, mari de preț. Deci, sucuri, am uitat de suc, da, Pepsi, 4 lei versus 9 lei. Aproape dublu în România. Din ce știu, s-a băgat o taxă pe zahăr, de aceea diferența asta mare de preț. Dar pâinea este foarte scumpă în Bulgaria. 1,15 lei la noi versus 4 lei în Bulgaria. Am găsit și prețuri asemănătoare. Dar, per total, merită să te duci în Bulgaria, să faci cumpărături, dar anumite produse. Detergenți, sucuri, adică băuturi, da? Geluri de duș, diverse creme, băuturi alcoolice, ce am mai observat. La carne de pui și de porc prețurile sunt asemănătoare, dar acum nu știu ce să zic, calitate mai bună sau mai proastă. Concluzia acestui clip, merită să te duci în Bulgaria să faci cumpărături. Țigări, detergenți, gel de duș, produse de igienă intimă, adică ouă, zahăr, făină, da. Și cam atât. Țigări, am zis țigări. Țigări, țigări, țigări. Dacă ești fumător, merită o vizită să te aprovizionezi. Legal însă, poți aduce două cartușe, adică 20 de pachete de persoană. Însă, dacă sunteți 2-3 persoane în mașină, din start ies 8 cartușe. Ba mai mult, nu încurajez pe nimeni, Doamne ferește. Pe mine nu m-a controlat nimeni, nici la intrare, nici la ieșire din țară. Că mai băgam 3-4 cartușe, puteam să o fac, n-am făcut-o. Dar rămâne la alegerea voastră dacă faceți ilegalități. Însă, se practică. Ăsta e adevărul, pentru că se practică. Cam asta a fost videoul de astăzi. Vă mulțumesc că v-ați uitat și sper eu că v-a plăcut. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați un like și abonați-vă, pentru că tot timpul veți fi pe plus. Din România, până data viitoare, vă spun la revedere, v-am pupat!